Deci, ne apucăm de burgeri. O să facem și chiflele inclusiv. Avem aici 300 de grame de făină, o linguriță de zahăr și una de sare, 5 grame de drojdie uscată, un ou, 30 de ml de ulei de măsline și 100 de ml de apă. O să punem ingredientele uscate mai întâi. Punem drojdia. Punem oul. Așa. Și punem uleiul și apa. Și le mixăm. Aluatul este gata. Acoperim aluatul și lăsăm să crească 30 de minute. O să pregătim carnea pentru burgeri. Am luat piept de pui, l-am tăiat, l-am curățat, l-am spălat și o să-l macinăm pe sita cea mai mică de la mașina de carne. Cam așa arată carnea de burger macinată. Acum urmează să o condimentăm. Începem să condimentăm carnea de pui. O să tocăm 2 cepe. Pus o ceapă roșie și una normală. Punem ceapa peste carne. Punem sare. Și am cumpărat un condiment pentru pui. Nici m-am uitat dacă are zahăr. Are și zahăr. La 100 de grame are 10 grame, asta are 25 de grame, are 2,5 grame. Interesant. Amestecăm carnea.
Facem burgerii de pui. Ce să-i modelez, nu? Închidem și așteptăm să se facă burgerii. Scoatem ultimele chitele pentru burgeri. Și o să pregătim și restul. Scoatem aluatul care a crescut puțin, dar nu exagerat de mult. Cred că o să ne iasă doar 2 chifle din aluatul ăsta. Oricum am cumpărat chifle de rezervă în caz că nu iasă destul de mari. Așa. Am împărțit aluatul în 2. Îl punem în tavă. Deasupra o să le un cu puțin cu un ou bătut și o să pun peste niște semințe. Niște semințe de in. Ungem chifele pe deasupra cu ou. Așa. Peste punem semințele de in. Așa. Și le dăm la cuptor pentru 50 de minute la 180 de grade. Ne vedem când sunt gata. După o zi istovitoare de filmări și de gătit, am ajuns să montăm și burgerul. O să punem muștarul. Ketchup-ul. Punem ceapa. Carnea de pui. Punem cașcavalul. Punem baconul. Punem roșiile. Peste punem sosul. Am făcut un sos din usturoi cu iaurt grece 10%. Sper să mai fiu în stare să editez și să calculez și macronutrienții. A fost o zi cam istovitoare. Punem și jalapeno. Așa. Și peste punem salata iceberg. Așa. Ăsta e burgerul. Arată demențial. O să mai pun deasupra niște sos din iaurt grecesc cu usturoi. Așa.
Cam ăsta e rezultatul muncii. Arată genial, ce pot să vă zic? Poftă bună și ne vedem la următorul cheat.